Doamnelor și domnilor, aplauze pentru Milcu Alexandru! Bună ziua! Bună ziua! Aș vrea să vă prezint, în timp ce vă desenez, o întâmplare, după părerea mea, amuzantă. Am două rude foarte apropiate, ambii băieți, ca mine. Unul dintre ei a rămas singur acasă și a cerut ca să dormim la el. Am zis că suntem de acord. Ce se poate întâmpla? Trei băieți într-o cameră singuri, cine știe. Am urcat în mansardă. Mansarda era de genul acesta. Ușa de la intrare. O canapea tipat. Un fotoliu. O masă. Și un televizor. Era cu tub. Eu eram în pat. Cu proprietarul casei. Pe fotoliu celălalt verișor. El își făcea de cap pe laptop. Eu îmi făceam de cap pe PSP. Haideți să-l numim pe cel din stânga mea Masturbinio. Pentru a ce urmează. În timp ce el butona telecomanda la televizor și fiecare își vedea de treaba lui, dintr-o dată s-a oprit în genul acesta. În fundal se auzeau niște sunete care nu pot să le reproduc acum. Pe. Și am început să ne uităm unul la altul. Eu cu celălalt verișor. Și a spus, nu spune că tocmai asta are de gând să fac la dihanie cu noi de față. De nou. Partea mea, știu. S-a oprit și ne-a întrebat. Bă, noi suntem prieteni. Așa. Da. Suntem rude. Da. Voi vă supărați dacă dau la... Zic, nu, dă-i drumul, e casa ta, faci ce vrei. A zis că să ducem baie, nu știu. S-a ridicat de aici, aici, a tras scaunul în fața televizorului. Și de acolo a început să se lucreze. Este pentru prima dată când eu văd o poveste cu desen scenografic. Eu și cu celălalt verișor ne uitam unul la altul și nu ne venea să credem că se întâmplă chestia asta în fața noastră. De ce era atât de important să vizualizez clar unde se afla vărul, unde era el, că televizorul avea tub? Atenție, televizorul avea tub. Dar la ce se uita mai la televizor cu tub? Stai că acum am picat visa. Deci dacă televizorul era cu tub, înseamnă că era de mult, cumva. Sau poate nu era de mult, poate nu are televizor, dar la ce se uita? Un televizor de... Da, putea să-și spună că... Da, deci era din zilele noastre, pentru că altfel, dacă ar fi fost ceva vechi, n-ar fi avut acces la un post că doar nu se masturba la reclame la șampon, adică sper că nu. Aici am omis că erau niște rufe spălate proaspete. Aha. După ce s-a terminat incidentul, a început și a luat aceste rufe și s-a șters cu ele. Le-a aruncat pe geam. Plus că mi se pare că aici erau niște rufe murdare, după ce s-a, nu știu ce, s-a șters cu ele. Cu toate? Bă, dar ce avea? Când s-a pus înapoi în pat, avea o față de om senil și ne-a întrebat. Ce, v-ați supărat cu ceva? Eu zic, nu, distrează-te. E casa ta. Acesta a fost numărul meu. What? Cum s-o termine așa? Asta a fost? Cum să fie asta numărul meu? Nu, deci mai e ceva, nu se poate. Nu. Trebuie să mai fie ceva. Poate să fie asta numărul tău. Dacă ăsta e numărul tău, noi avem o misiune extraordinară. Ba da, acest și simplu, în același timp. Adică... Jură-te tu că ăsta e numărul tău. Întâmplări mai am. Mă, nu, ha? Sunt cu același verișor? Păi, asta a fost un moment unic. Asta e o întâmplare adevărată? Da. Nu m-aș fi gândit în viața mea că există un concurent în această lume care va veni să vă înscrie. De ce? Că vrea să povestească cum vărsul s-a masturbat lângă el. Și n-ați vorbit cu el, prietene, cum te simți? Vrei să schimbi postul? Amănuntele unde sunt? De ce ai simțit nevoia să desenezi? De ce n-ați plecat din cameră? Nu. Înseamnă că v-a plăcut? De ce ai simțit nevoia să ne spui că o rudă de-a ta și-a făcut o în fața ta? Adică, de asta ai venit? E viu? Trăiește în viață? Trăiești. Dar ce s-a întâmplat? E o răzbunare? E o răzbunare? S-a căsătorit? Bă, ne-ai desenat pe o tablă cum...
Adică nu a desenat vărul, a desenat doar obiectele de mobilier. Ce am văzut? Am văzut, am reușit să văd cum era aranjat apartamentul în camera în care se aflau în noaptea nefericitului eveniment sau fericitului, depinde, care parte era. Bă, desenul ăla e ceva, reprezintă ceva. Ar fi trebuit să iasă ceva din desenul ăla, să pară, știi, așa mă gândeam. Niște cruci acolo. Să înceapă acolo, să construiască și la sfârșitul imaginii de ansamblu vezi că e... Da, și eu mă așteptam să o dea ceva de genul ăsta. La ce te-ai gândit când ai... Că o să ne îngrozim. Am zis că este un lucru spontan, să-l spun pe acesta. Cum adică spontan, băi? Să-i explică, băi. Ce înseamnă spontan? Că nu m-am gândit la reacția juriului despre acest... Aha, da, ar fi. Cum să nu te iei? Ai crezut că o să râdem, o să ne spargi. El e spontan, numărul este spontan? Adică acum ți-a venit? În ultimele două zile. Și în mod spontan ți-a venit? Băi, le-o zic pe aia cu Nicu, mă. Băi, alo, Nicule, te sper dacă zici pe aia la televizor, mă. Ia sună-l, mă. O, mă, ce ai? Ia sună-l, pune-l pe speaker. Spune ce ai făcut. Adică, care este, explică-mă, ți se pare o întâmplare amuzantă? Adică eu dacă aș fi cu cineva în casă și cu Vărmiu și la un moment dat Vărmiu ar zice, bă, deci sper dacă... Bă, sincer, ori aș zice, bă, și afară din casă, sau... adică mi s-ar părea foarte amuzant. Bă, ție s-ar părea amuzant să spună Vărtu, poți să te supăra. Bă, cred că vorbești cu persoana greșită. Tu ești ce, nu înțeleg de ce a aruncat alea pe geam. Asta nu înțelegi tu? Da. Mai ai și alte povești cu vărul tău? Interesante? Nu. Există secte care își iau pe munți, fac cercuri de 30.000 de oameni. Da, eu... Ai venit singur el să vreau să-ți adresez de undeva. S-a mai întâmplat după aia? Da. De câte ori? Stai un club. Încă două. Și în aceste două dăți ulterioare după asta, a mai spus, bă, vă deranjează sau direct erai undeva? Nu, a încercat să fie discret, să nu ne prindem. Cum a încercat să fie discret? Bă, deci tu realizezi că noi aici zici că suntem, pe bune, deci avem... Deci suntem în niște tripuri, frate, sunt într-un trip. Nu cum să... a încercat să fie discret? Cum a încercat să fie discret la următoarele două? La una dintre ele eu dormeam. Și am simțit că se cam zguduie patul. Crezi că ai vreo legătură cu proiectul de interes? Sper să nu. Te-ai gândit vreo secundă să-l calci în picioare? Bă, mi se face rău, băi. Da la el în casă. Băi, faceți-i mâncare. Da la el în casă. La el în casă să-l calci în picioare. Vărul tău știe că ai venit aici? Știe. Și ce a zis? Da, numai să nu-i dau numele. Bă, dacă într-adevăr acel văr există, tu trebuie să faci să va petrece în familia acestui om în seara difuzării? Realizez o chestie. Omul sau are foarte mulți veri sau nu gândește până la capăt. Un văr de-al meu, câți veri are? 2, 3, 4, tot se află în jumătate de zi. Bă, dacă îi dai și numele, treci mai departe. Nu-i dau numele. A, n-ai curaj. Nu-i dau numele. Bă, dacă are un văr, situația este mai simplă decât dacă are 60. Da, ce zic? Bă, dacă are un văr, ori vine ăla la ușă. Bă, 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 scandal și nu știu ce, ori să sună mamele între ele. Bă, fii tu care uite și nu știu ce. Păi nu că fii... Păi nu, dar fii... A venit și-a povestit în film. Păi da, deci suntem o familie... Oricum e o dramă. Se termină până a doua zi, moare unul în familie, se întâlnesc la parastas, plâng, se iau în braț. Dacă sunt 60 de veri, crede-mă că ei două luni de zile au treabă. E să răscoală în sat. Ești nebun. Bine, frate, dacă nu îi spui numele, nu treci mai departe, pentru că actul în sine este moderat. Dar sună-l, mă, fii atent, sună-l acum. Cum e actul în sine? Moderat. Să poate moderat ce? Bă, e un act mediu, așa, nu? Bă, nici prea bun, nici prea rău. Dar a început de mult, frate, nu acum. Crede-mă. Doi, dar numele... Dar sună-l, mă, și întreabă-l. Contracost, trei like-uri dacă îi dai numele. Nu vrea că mi-a spus. Dă-i seama, la prima întâlnire de familie, cum se uită toți în trei. La prima mormântare, nu se consumă mâncărică și băuturică. Ești? Deci în familia nu se mai dea noroc niciodată. Marea jignire va fi așa. Hai, pa. Lăsând numărul la o parte, mie mi se pare că toți sunt vinovați, frate. De ce? Pentru că aia s-au dus, au văzut că la început... Dar n-a plecat nimeni acasă. Nu, dar au și revenit. Chiar dacă nu trec mai departe, nu pot să-i dau. Atunci ai venit degeaba.
Da. Am venit degeaba, dar nu pot să-i dau. Vezi, mă, există conștiință. Conștiința te face slab, tinere. Eu trebuie să știu dracului pentru ce dau like. De știu mă chiar cum îl cheamă. De ce e deserat că puteai să povestești? A fost o sugestie. Nici eu n-am vrut să o fac, dar... Ați zis, bă, dacă tot... Desenează. Mult de tot. Băi, nu. Deci el s-a filmat povestind asta și a venit aici și... Dă-i seama, hienele astea. Dom'le, nu tu poți să te prezinți așa. Dar cum, dom'le? Frate, cu o planșă, spune-le exact cum era camera, cum era aia, cum nu știu. Cred că ei să pe... Bă, noi eram șocați, dar eu cred că ei în spate... Păi, mesaj din partea echipei de hiene. Nimic nu este adevărat. Dacă aveți un număr bun, un început de număr, ceva, o idee care vă macină și pe care vreți să o vedeți pe scenă, ai umor, noi vă ajutăm să-i dați viață. Mi-a plăcut ideea cu desenul, pentru că amplasarea în spațiu a dat fluul liber imaginației, adică e ok. Adevărul e că povestea fără reprezentarea scenografică a locului în care s-a produs masturbarea prea făcea sens. Acum, într-adevăr, da. Bă, copii... Și te mai duci la el? În vacanța asta? Bă, să te văd. Bravo. Ne vedem aproape zilnic. Da, a fost o întrebare deloc tendențioasă. A fost întrebarea bunului simț. Te mai vezi cu el? Te mai cheamă pe la el? Vino cu acea, că am o tehnică nouă. Păi da, cum, ce și-a cumpărat mama un capot de mătase și merge ca uns. Gata, frate, noi ne-am simțit bine, jur că e cel mai interesant moment pe ziua de azi, deci nu e mai mare decât numărul ăsta, dar totuși, o pozitivă.